Aprinde-ți o țigare și ascultă tot ce urmează. Ia o gură de cafea și încearcă să fii pe fază. 15 ani, ochii albaștri, tripărul blond și prins în coadă. Pleacă la liceu în clasa 9 în Hericoandă. Aici cunoaște oameni noi, începe să se distreze și cunoaște fete multe care o fac să viseze. În schimb, fără să se gândească, a început ca să vorbească cu un băiat de clasa 2 tot ce putea să își dorească. Fiind o fată crescută la țară, începe să descopere. A ei nici nu știau, avea cine să o acopere. Până peste cap s-a îndrăgostit și pleacă de la școală. Stăteau seara în mașină și îi adormea în poală. După o lună stătea mai mult la el decât la cămin. Dimineața la cafea, seara amândoi la film. Într-o seară bea peste măsură și dansează în pat. El o filmează, spunându-i că e ceva amuzant. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Nu a băgat de seamă, a doua zi totul normal. Relația asta o schimbase cu totul radical și la 3 luni de atunci decid să se mute împreună. Le-a spus totul la lor, ei era într-o perioadă bună. Viața de oraș o schimbă, dar o face posesivă. Lui nu-i place că e geloasă și devine agresivă și aproape de nimic se ceartă și îi dă o palmă. Ea buvnește în plâns subit și-și proptește pumnii în falcă. Și de atunci se repetă tot timpul aceea secvență. El devenise violent, ea părea mai mult absentă, până când decid că e mai bine ca să pună stop. Era inutil să pună amândoi paie pe foc. A venit o perioadă, avea numai pase proaste. Ea stătea închisă în casă, el stătea pe la terase, până când a reușit într-un final să depășească toată perioada și începuse ca să zâmbească. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. La o lună de atunci s-a gândit să-i facă rău și într-o seară cu băieții se îmbată foarte rău. Scoate din buzunar telefonul cu filmarea și începe să o arate la toată parcarea. A început să o jignească că e cea mai mare târfă. A doua zi pe la liceu a devenit subiect de bârfă. Când a aflat ce s-a întâmplat, lumea o etichetase, că de fapt este o curvă, de ce se îmbătase, neștiind de fapt că toți la rândul lor făceau la fel. Fata devenise bătaia de joc din cartier și în felul ăsta s-a dat zvon că e fată ușoară. Ea intrase în depresie și își dorea să moară. Și pe final e bine să nu judecăm greșit. Putea fi cineva dracție care putea lua sfârșit. Mult mai rău putea chiar ție să ți se întâmple și devenea paradoxal povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve. Puteai fi tu sau poate ea, putea fi chiar și sora ta. Gândește-te înainte să judeci pe cineva. Putea fi ea, puteai fi tu, oricui putea să îi se întâmple și devenea subit povestea unei curve.